Hello and welcome to my English class. In this lesson, we are going to learn the plural nouns, their formation and spelling. În această lecție vom studia pluralul substantivelor, formarea lor și pronunția corectă a terminației la plural. Most nouns add s to form the plural. Majoritatea substantivelor în limba engleză adaugă un s ca să formeze pluralul. Rule number 1. When a noun ends in a voiceless consonant sound, such as f, p, k, t, s is added to form the plural and it is pronounced s. Când substantivul se termină într-un sunet de consoană surdă, așa ca f, p, k, t, s se adaugă la sfârșitul cuvântului pentru a forma pluralul și această terminație se va pronunța s. Let's go through a few examples. Să citim câteva exemple. A book, books. O carte, cărți. Fim atenți, books se termină în s și această terminație este precedată de o consoană. Deci de o consoană surdă. De aceea se va pronunța s la sfârșit. Deci book, books. A student, students. Un student, studenți. A photograph, photographs. O fotografie, fotografii. Rule number 2. When a noun ends in a voiced consonant sound, such as b, d, g, l, m, n, r, v, or a vowel sound, s is added to form the plural and it is pronounced z. Când substantivul se termină într-un sunet de consoană sonoră, așa ca b, d, g, l, m, n, r, v, sau un sunet de vocală, se adaugă s pentru a forma pluralul și terminația se va pronunța z. Să citim exemplele de mai jos. A bag, bags. O geantă, genți. Fim atenți, aici terminația s este precedată de g, care este o consoană sonoră, deci un sunet de consoană sonoră. Bags. Și se va pronunța z la sfârșit de cuvânt. A computer, computers. Un calculator, calculatoare. A camera, cameras. Un aparat de fotografiat, aparate de fotografiat. Fim atenți aici, cameras, deci s în fața lui s stă o vocală, deci se pronunță z la sfârșitul acestui plural. Cameras. Let's go on. Să continuăm. Rule number 3. When a noun ends in a sibilant, ch, sh, s, x, s, z, the plural is formed by adding es and forms an additional syllable. The ending is pronounced is. Când substantivul se termină într-o șuierătoare, deci șuierătoarea este formată din aceste litere, c, ș, s, x, s, z, pluralul se va forma prin adăugarea terminației is la sfârșitul cuvântului, în așa fel formând o silabă adițională. Și terminația se va pronunța is. Să citim exemplele de mai jos. A kiss, kisses. Un sărut, săruturi. Deci vedem că cuvântul se termină într-o șuierătoare. Deci ce sunt șuierătoare? Șuierătoare sunt sunete care când le pronunțați, le rostiți, șuieră la auz. Deci așa, ca s, sh, sh, j. Deci simțiți, da? Cum șuieră. Deci este un sunet șuierător.
De ce și se numesc șuierătoare? Deci să continuăm mai departe. A bus, buses. Autobuz, autobuze. A sandwich, sandwiches. Deci un sandwich, sandvișuri. Bine, să continuăm cu regula următoare. When a noun ends in Y and is preceded by a consonant, the Y changes into I and ES ending is added. Când un substantiv se termină cu litera Y și este precedat de o consoană, atunci litera Y se va schimba în I și se va adăuga terminația ES. Deci să citim câteva exemple. City, cities. Deci fim atenți. City, îl avem pe Y, în fața lui stă, deci este precedat de o consoană, da? T. De aceea, acest Y se va schimba în I și se va adăuga terminația ES. Deci, cities. Oraș, orașe. Baby, babies. Deci, bebeluș, bebeluși. Story, stories. Istorie, istorii. Bine, acum să continuăm cu următoarea regulă. Rule number 5. When a noun ends in Y and is preceded by a vowel, the Y does not change and only S ending is added. Deci când substantivul se va termina cu Y și va fi precedat de o vocală, da, atunci Y nu se va schimba, deci va rămâne la fel, așa cum este, doar se va adăuga terminația S pentru a forma pluralul substantivului. Să citim exemplele de mai jos. A holiday, holidays. Deci observăm, da, holiday, deci în fața lui Y stă o vocală, holidays. Și se pronunță, deci rămâne la fel și se adaugă doar S. Și la pronunție, deja va urma regulile de pronunție care le-am citit anterior. Deci, holiday, holidays. A boy, boys. Un băiat, băieți. Deci, holiday este vacanță, holidays, vacanțe. Da, se mai traduce și concediu, concedii. Deci, a boy, boys, un băiat, băieți. Ok, and the last rule, și ultima regulă. When a noun ends in F or FE, the plural is formed by changing the F or FE to Z. Deci, când substantivul se termină cu F sau FE, pluralul se formează prin schimbul, deci F și FI se va schimba cu litera V, deci cu V și se va adăuga IS la terminația pentru a forma pluralul. Să citim exemplele de mai jos. De exemplu, a shelf, deci se termină cu F, shelves, da? F se transformă în V și se adaugă IS la sfârșit și se va citi shelves. Deci un raft, rafturi. A wife, wives. O soție, soții. A leaf, leaves. O frunză, frunze. Bine, și acum să continuăm cu câteva excepții. Deci, aici sunt unele excepții care nu urmează nici o regulă din care am citit anterior și au un plural total diferit. De ce și sunt excepții? Că trebuie să le învățăm așa cum sunt. Bine, să citim și să le memorizăm. A man, man. Deci un bărbat, bărbați.
A person, people. O persoană, oameni. Da? Deci, a person și pluralul la a person o să fie people. A woman, women. Fim atenți la pronunție. A woman, women. O femeie, femei. A tooth, teeth. Un dinte, dinți. A tooth, teeth. A child, children. Un copil, copii. A child, children. A mouse, mice. Un șoarece, șoareci. A mouse, mice. Bine. Acum să facem un exercițiu. Deci aici aveți un exercițiu. Write the plural of these words. Deci scriți pluralul acestor cuvinte. Puneți pe pauză și faceți acest exercițiu într-un caiet. Apoi reveniți și vă controlați. Ok? Bine. Acum să ne controlăm. Let's check your answers together. Să verificăm răspunsurile împreună. Deci aici avem răspunsurile. Să citim și să fim atenți la pronunție. A cat, cats. A woman, women. A city, cities. A leaf, leaves. A boy, boys. An elephant, elephants. A bag, bags. An egg, eggs. A bus, buses. A tooth, teeth. A camera, cameras. A phone, phones. A sandwich, sandwiches. A child, children. Bine, eu sper că ați făcut la fel. Cu aceasta am finisat lecția de astăzi. Vă doresc succes. Ne vedem la lecția următoare. See you next time. Have a nice day and bye bye!